pe aici așa ca un fel de ramă, cum ar trebui să fie rama, dar poate să fie simplificat, așa cum e asta de aici, cu niște bobițe, pentru că mă gândesc că e prea mult detaliu pe un loc prea mic. Păi, clar, asta e o problemă, să știi. Păi da, asta da. Nu. Păi nu poți să-ți mixezi deloc ceea ce vrei tu, realismul cu treaba asta, cu vitralul, că nu o să se pupe. Am putea să mergem pe modelul ăsta, așa cum este aici, sau dacă o să cauți pe Google Bee Tattoo, mai erau niște modele pe unde m-am orientat eu. Ia să vedem ce găsești tu. Ce ai găsit? Eu nu uitat după Bee Tattoo pentru că nu prea îmi place să copii după tatuaje. Da, Hai toată ideea. Nu. Dar încercăm să vedem o idee. Nu, era un... Nu, te gândui pe care așa. Da, ceva de genul ar merge... Treaba e că tu îl vrei pe umăr, înțelegi? Și albina, să o faci să arate bine, îți trebuie să o faci mai mărișoară. Și dacă tu faci pe umărul tău, care e destul de mic, aripile o să-ți fie ceva de genul așa. Da, și atunci o să-ți rămână corpul ăsta așa aici. Și aripile nu se mai văd. Și aripile nu se mai văd. Ai ideea, știi? Am putea să schimbăm locația pentru asta? Adică... Poți să o faci pe omoplat atunci. Omoplatul că mi-e rezervat pentru altceva. Pe picior? Picior, aceeași problemă. Aceeași problemă că eventual e... sus aici. Aha. Am putea să schimbăm poziția? Atunci ai aripierele puțin tele închise și... Nici asta nu e idee rea. Uite, de exemplu, cum e asta? Așa? Da, trebuie să vedem ce soluții de compromis găsim. Uite ce frumos e și asta. O vezi cât e de mare și asta? Da, e imensă, dar are caracterul ăsta de insecte care pe mine mă cam speria. Nu vreau să arate chiar atât de realist. E creepy. Poate să arate așa și ca un fel de bondar, dar nu ca un bebe care mănâncă miere. Râdem, glumim, dar hai să găsim ceva drăguț pentru tine. O albinuță care scoate limba, da? Prefer clar să vină omul cu ceea ce își dorește el. Deci de la bun început. Vine și îmi spune clar, uite, astăzi vin aici, acolo vreau să mă duc, în direcția aceeași, e mult mai ușor de lucrat. Lucrez în prezent în IT, lucrez ca software tester pentru pagini web. Am lucrat până acum în game testing, la firme care fac jocuri video, dar de mică mi-a plăcut să desenez și în prezent este un hobby prin care eu îmi găsesc scăparea din lumea asta stresantă și cred că asta m-a predispus să vreau tatuaje. De timp, adică de mică am vrut tatuaje, de mică m-am gândit că când o să cresc o să am tatuaje, sunt sigură de asta și întotdeauna am fost înconjurată de oameni care au preocupări artistice. Chiar dacă eu lucrez în IT, am prieteni care sunt artiști, sunt pictori, sunt muzicieni și au și tatuaje și văd și la alții.
nu este primul meu tatuaj. Primul tatuaj a fost făcut tot aici, a fost făcut de către moșu, acum 2-3 luni, cam așa. Este o rândunică în stil realist și mi-a plăcut extrem de mult, nu a durut nici pe parte la fel de mult cum am crezut eu. Și a fost interesant că prima oară când am ieșit în public cu umărul dezgolit, foarte multă lume s-a uitat așa la mine în metrou, adică nu făceau conexiune între eu care arăt ca un copil și un tatuaj, tatuajele sunt asociate cu pușcăriași, cu oameni care au o viață dezordonată și oamenii că mai au prejudecățile astea, din păcate. Îți place cum e? E super, mersi. Sper să-ți placă și rezultatul final. O să vedem la final cum o să iasă, abia aștept. În orice caz, la toată treaba asta de aici, ce vreau să scot în evidență este albina. Da. Vitraliul cât ți lasă în spate, deci tot ce am să lucrez cu niște spray-uri așa, pe gramă. Da, e mult mai că e așa. Ca să nu iasă prea încărcat, mă gândesc. Eu am făcut facultate de psihologie, chiar dacă acum lucrez în complet alt domeniu. Și am observat că prejudecăți sunt și oamenii nu se schimbă așa cum am vrea noi, oamenii nu o să se schimbe niciodată. Majoritatea are o concepție și acea concepție probabil că o să rămână, dar contează ce cred cei de lângă mine și ce cred eu. Și dacă eu mă simt bine în pielea mea care este decorată, atunci nu prea mă interesează ce spun oamenii pe care nu-i cunosc. Nina a venit cu ideea ei fixă și a dorit tatuajul ăsta așa, un gen old school, treaba asta, new school, o combinație în asta. Mi-a trimis mail-ul și ne-a anunțat din start. Eu aveam un plan să îi fac ceva, un realistic, ca să vă aș fi preferat să-i fac. Dar când am văzut de ce vrea să-și facă acel tatuaj, clar am optat și eu să mergem pe un model ăsta de new school. Și chiar mi-a fost drag, pentru că am vrut să combin un pic religia cu natura și am zis hai de ce nu. Am folosit un pic de fagurii albinelor să fac acel vitraliu și a ieșit ce a ieșit. Tatuajul pe care l-am ales pentru astăzi este inspirat foarte, foarte mult din tradiția românească. Am crescut citind basme și am observat că albinele sunt asociate întotdeauna cu Sfânta Vineri, cu Maica Domnului, cu spirite din asta care ajută întotdeauna eroul, ajută să treacă prin situații grele, complicate. Și cam așa a fost pentru mine familia mea, în special rudele de sex feminin, care întotdeauna au fost alături de mine, mama, bunica. Am o familie extrem de mare și sunt înconjurată de verișoare și de mătuși și din ele îmi trag eu puterea. Toată forța mea care merg mai departe este extrasă de la ele și din sfaturile lor și din faptul că sunt alături de mine. Asta contează foarte mult pentru mine și l-am condensat într-un simbol pentru toate și am ales o albină. Ce am vrut eu inițial s-a mai schimbat un pic, pentru că ce vreau eu era un design destul de mic care nu ar fi încăput toate detaliile. Am ales în cele din urmă să-l facem pe picior. O să fie o albină puțin într-un stil neotradițional, cu un background colorat inspirat din vitrale. Dacă vine cu o idee, cu un motiv de tatuaj bun, clar că îl abordez din start și îmi place ideea. Dar sunt mulți încăpățânați care vin cu niște idei foarte proaste și atunci, clar, încerc să dau un pas înapoi și prefer să mai tatuez pe respectivul. Dar Nina a vrut ceva original și a fost ideea foarte bună și chiar am vrut să abordez stilul ăsta de lucru. Deci
Dacă ideea e bună, continuăm pe ideea clientului, asta nu e problemă. Asta e și ideea tatuajului, nu să reprezinte clientul. Exact așa cum mi le imaginam eu pe piele. A ieșit un model puțin mai simplu decât ce mi imaginasem eu inițial, dar arată mult mai ok, e mai simplu și mai de efect din punctul meu de vedere. Contrastul de culori a ieșit super, super ok, mi-a scos ideea în evidență. Chiar vreau chiar așa foarte colorat, cu niște culori foarte puternice, foarte vibrante. Unde este loc de bună ziua, vorba aia, clar că vreau să-mi las amprenta și indiferent în ce tatuaj și tatuajul minei, clar mi-am lăsat și amprenta un pic, m-am jucat un pic pe vitralul acela, m-am jucat un pic pe luminile albinei. Încerc să îmi las amprenta mea acolo, dar dacă stilul meu de lucru este un pic diferit, asta nu înseamnă că pot aborda alt gen de tatuaj. Toate tatuajele pe care le am, mă gândesc să le continui. Eu pornesc de la o idee și mă gândesc la cum poate fi augmentată, amplificată. Și pe lângă ce am realizat astăzi, da, s-ar putea să continui, să mai adaug câteva elemente la el, asta în timp. A durut destul de mult. E ca și cum ai avea un apartament gol și pui un poster pe perete și te trezești după aia că toți pereții din casă sunt albi. Și hai că mai merge unul și acolo, și acolo, și acolo și tot te gândești așa cum ar merge să decorezi mai mult și să arate și mai interesant. Pentru că e un etalon al frumuseții până la urmă. Și tatuajul. O să lăsăm așa un pic 5 minute. E super, îmi place foarte mult. Da.